Iustin Capră, unul dintre cei mai prolifici inventatori români din istorie, a dezvoltat în anii 70 unul dintre cele mai spectaculoase automobile din lume. Este vorba de Soleta, cea mai mică mașină din lume cu un consum redus de benzină, mai 0,5 litri la 100 de kilometri. Mă numesc Iustin Capră. Întotdeauna am simțit nevoia să fac altceva. Soleta a fost gândită de Iustin Capră ca un automobil mic de oraș pentru treburile zilnice, de exemplu pentru transferul de acasă la serviciu. Era o mașină care cântărea numai 95 de kilograme, dar cu toate acestea era foarte stabilă și agilă în același timp. Iustin Capră a condus acest tip de automobil mai bine de 10 ani, dezvoltând mai multe versiuni, toate cu un consum incredibil de mic de carburant, de numai 0,5 litri de benzină la 100 de kilometri. Băiat, dai să mergi tu peste mine! Simioane! Ai să iei pe Laura! Simioane! Dacă nu-l fac eu fericit pe nefericitul ăsta, să nu spui mie pe nume! Primul model a fost Soleta F, urmată de mai multe prototipuri diferite între ele prin greutate, viteza maximă și consumul de benzină. Soleta 150 Eco-uri era capabilă să străbată 100 de kilometri fără alimentare suplimentară, iar Soleta IC200 ajungea la viteza de 67 de km pe oră. Din păcate, niciuna dintre aceste modele, toate construite din fibră de sticlă pe un cadru ramforsat din oțel, nu a trecut la producția de serie. Vorbim acum cu inginerul Iustin Capră, unul dintre motoriștii importanți pe care i-are țara, și ne aflăm acum în cea de-a 39-a mașinuță construită artizanal de cunoscutul inginer. Câteva date despre ea? Automobilul este construit pentru a purta 2 persoane la un consum mediu de 2 litri pentru o viteză de 60 km pe oră. Credea mai mult în trenuri, avioane și mijloace de transport în comun decât în mașinile clasice. Despre automobilul de familie, cel cu 5 locuri, spunea că este o crimă ecologică și spațială, având un randament extrem de scăzut. Gândiți-vă că, în primul rând, mașina nu merge niciodată plină. Arătați-mi și mie o mașină cu 5 persoane. Majoritatea merg cu o singură persoană la bord. Chiar dacă este încărcată full, sarcina utilă este de maxim 30% din valoarea sarcinii pe roți, afirma Iustin Capră. Celebrul inventator propunea Soleta drept alternativă la mașinile clasice Dacia și insista și pe costuri. Automobilul inventat de el, pe lângă consumul incredibil de redus de carburant, avea costuri de producție de numai 2000 de euro. Ar putea fi folosite și având ca sursă de energie altele decât cele obișnuite, să zicem motor cu energie moleculară, realizarea și ideea lui Murg Romulus, motor care se încadrează perfect în ecosistem, motor care consumă, de exemplu, dioxid de carbon, deci ceea ce eliminăm noi prin respirație și ceea ce elimină motoarele. Dacă s-ar fi produs în serie, ar fi închis practic afacerile Dacia și Aro. Celebrul inventator român Iustin Capră era mai degrabă un fan al propulsiei electrice. El declara acum 30 de ani că există deja automobile electrice cu autonomie de peste 500 de kilometri și care se încarcă în câteva minute, dar că producătorii nu au niciun interes să le promoveze atât de repede. În opinia lui, automobilul viitorului va arăta însă cu totul altfel. La ora actuală există automobil de 450-500 de km autonomie, ca și automobil cu benzină, și încărcare nu în 10 ore, ci în 20 de minute. Și posibilitatea de a schimba sursa de energie ca să face în 5 minute. Există. Deocamdată prețurile sunt foarte ridicate pentru că bateriile litiu, polimer, litiu, fier, litiu, ion sunt relativ scumpe și pentru faptul că nu se fac în serii mari, dar lumea încet, încet se va modifica, se va schimba și nu peste multă vreme aceste mașini vor dispărea. Gândiți-vă că o mașină, în primul rând, nu și-a îndeplinit scopul. Scopul este să ne transporte, dar în loc să ne transporte pe noi, să transportă pe ea. Adică transportă 1000 de kilograme pentru 70 de kg un om. Și atunci ajungi la 2% randament și 98% distrugerea acestei atmosfere. Avionul e și mai catastrofă, regii, cheltuieli, alergi pe câmp ca nebunul să decolezi, ori vrabia nu alergă. Nici vulturul, nici... Adică atât am putut noi oamenii. Da.
automobilul viitorului e cu totul și cu totul altfel. Justin Capra are și alte realizări în domeniul automoto. A construit o motocicletă electrică și a dezvoltat și un prototip de mașină ieșită din comun, Virgilius, un automobil cu două roți echipat cu motor de avion de 105 cai putere și care atingea peste 300 de km la oră. Dincolo de automobile, Justin Capra a brevetat sute de invenții. Automobile s-au făcut 75 prototipuri și alte colaborări, motorete triciclete ecologice, totalizând 104 bucăți. În mașinuțe, cea mai economică am obținut 0,5 litri la 100 de kilometri, din care 30% era apă, o emulsie specială, așa încât consuma cam 300 de centimetri cub, 0,3 litri la 100 de kilometri. Am făcut Bucureștiaș cu 2 litri și un pic. Succesul lui a început în 1956, când avea doar 25 de ani. Atunci a realizat primul rucsac zburător, un aparat individual de zbor care se găsește expus la Muzeul Tehnic Dimite Leonida din capitală, despre care GadgetReport.ro a relatat pe spații ample. Să fie apoi brevetat în Statele Unite și folosit de NASA la deplasările astronauților în spațiul cosmic pe distanțe mici. Ideea a fost prozaică, mă gândeam cum să pot fugi din cazarmă fără să mă vadă colonel. L-am numit rucsac zburător pentru că este de mărimea unui rucsac și nu are nimic de a face cu alte aparate de zbor. Deși invenția lui a fost una importantă, Capra nu și-a brevetat-o. Ideea a fost preluată însă de americani și transformată în jetpack-urile din prezent. Avem nevoie de tractoare, tovarășe, nu de oameni să zboare. Asta era, sigur, și m-am simțit și eu jenat. Am reușit să-l fac mai mult personal, cu fel de tinichele, motiv pentru care am avut și accidente, m-am șefrit, și... În 1968, Justin Capra a brevetat o aerodină cu decolare și arterizare verticală, aparat de zbor performant care nu a fost introdus însă niciodată în fabricație. Care, prin niște variații ciclice și prin niște sisteme speciale, realizează atât zborul, decolare, aterizare verticală, cât și diferite evoluții în aer pe care un aparat obișnuit nu le poate face. A mai construit pe de altă parte și un elicopter alături de multe alte invenții. Nu știu dacă am vreo vocație. Am un hobby care nici măcar nu știu dacă îmi place. Știu că nu pot decât așa. Filozofia mea de viață este ca fiecare dintre noi să lăsăm ceva